Doamnelor și domnilor, bine v-am regăsit! Astăzi vom discuta despre o federație, o organizație care în viitorul apropiat, dacă ținem cont de ceea ce spun domniile lor, adică reprezentanții acestei federații, va fi un fel de primărie a spiritului civic. Va fi o, dacă vreți, va fi o armă civilă împotriva administrației, dacă aceasta nu va avea reacțiile normale față de cei care îi plătesc impozitele sau cei care își plătesc impozitele. O reacție normală față de cei care locuiesc în Florești. Mă bucur pentru că, în sfârșit, în comunitatea noastră, răsar asociații civice, organizații non-guvernamentale, a căror obiect de activitate este locuitorul. Este omul care își plătește dările, omul care trăiește aici cu bine, cu rău. Sper ca într-un viitor apropiat să existe dorință și finalitate și pentru alte proiecte. Astăzi avem plăcerea să îi vedeți în studio pe domnii Nicu Marcu și Emin Samdin, doi dintre reprezentanții de seamă ai acestei federații. Se cheamă Federația Asociațiilor de Proprietari din Florești. Este un nume generos, lung, trebuie să fim atenți ca să-l pronunțăm corect, dar este la fel de lung precum obiectivele pe care și le propune stafful acestei federații. Domnilor, bine ați venit în studioul Radio Vision Florești. Bună ziua și mulțumesc pentru invitație. Domnul Nicu Marcu și domnul Samdin. Emin Samedin. Emin Samedin. Da. Voi, dacă cumva greșesc, trebuie să-ți dau un miel. Așa se zice. Da. Bănuiesc că sorginta este turcă. Da. Cum ai ajuns aici? Nu, sunt născut în România, deci părinții asta, deci nu... Deci născut în Dobrogea, în zona Dobrogei, Constanța mai exact, și așa a fost comunitatea turcă care a rămas pe teritoriul României. Și ai lăsat valurile mării, briza, ca să vii la Florești? Am ales pentru că... În comuna asta cenușie? Am ales... Am încercat o oportunitate, înțelegeți? Suntem liberi să ne mișcăm, suntem liberi să vorbim. Asta este bine. Da, și am ales Clujul, am ales Floreștiul. Locuiesc la Cluj, sunt noi din 2006 și vreau să contribui totuși cu ce pot la cei mai bine pentru comunitate, ca să mă înțelegeți. Ne bucurăm. Domnule Nicu Rusu, Nicu Marcu, Dumnezeule, mi s-a fixat, al doilea miel. Deci, domnule Marcu, cine e și ce vrea Federația Asociațiilor de Proprietari? Haideți să îi facem un pic de prezentare ca să știe lumea despre ce este vorba. Federația Asociațiilor de Proprietari din Florești este un proiect inițiat de mine în urmă cu 2 ani de zile. Un proiect care trebuia să aibă o echipă civică în spate și cu care să lucrăm pentru a apăra drepturile și reprezenta interesele comunității din Florești. Am mers pe ideea asta pentru că în societatea civilă, societatea despre care vorbim nu are niciun fel de apărare juridică în fața instituțiilor de stat. Și aici vorbim de parlament, de președinție, de primărie, de prefecturi și așa mai departe. Nu. Drepturile individuale sunt garantate prin Constituție. Da, dar la nivel de colectivitate, adică când comunitatea este unită, forța este un pic mai mare decât dacă mergem pe individual. Și interesele sunt comune și atunci un interes comun este mult mai puternic decât unul individual și asta vă spun din propria experiență.
Adică de a maximiza beneficiile indivizilor sau persoanelor în cazul în care ei au o relație obligatorie de altfel cu administrația sau în relațiile cu administrația sau cu alte instituții, furnizori de servicii. Da, exact. Noi putem să reprezentăm atât în relația cu utilizatorii, furnizorii de utilități, mai bine spus, pentru comunitate, în relația dintre administrația locală și comunitate, trebuie să existe o legătură foarte strânsă, pentru că administrația trebuie să fie bine informată. Și atunci, în momentul ăla, trebuie să apară această federație care poate să expună problemele reale ale comunității, pentru că probabil din primărie nu se vede așa cum se vede de jos lucrurile, din stradă. Și atunci noi putem să facem prin diferite sisteme și metode ca să punem la dispoziție opinia comunității vis-a-vis de ceea ce lucrează administrația și ce oferă administrația, dacă oamenii sunt de acord cu cum funcționează și cum își dau interesul acești funcționari publici, prin federație vom vedea lucrul ăsta. Deci, domnul Marcu, din punct de vedere juridic, da, sau ea are deja o formă juridică? Federația? Da. Da, e constituită, sigur. După care dintre legi? După legea 26 din 2000. Deci ea funcționează ca o entitate juridică. Exact. Ea este constituită din două asociații. Cine poate face parte din această federație? Aici am stat și am gândit foarte bine în așa fel încât ca fiecare floreștean să poată să beneficieze de avantajele federației. Și atunci am zis așa, prima dată trebuie să constituim două asociații, da? Deci asociații, nu federații, ca să nu se facă confuzie. Și aceste două asociații se numesc Asociația Unit Salvăm Floreștiul și Asociația Condominiilor din Florești. Aceste două asociații au constituit o federație. Dar ce le deosebește pe cele două asociații, Salvăm Floreștiul și Asociația Condominiului? Una se ocupă de cultural, de chestiuni culturale, pe plan ASF-ul? AUSF-ul, Asociația Unit Salvăm Floreștiul, vom merge mai mult pe cultural, sportiv și așa mai departe. ACF-ul merge mai mult pe persoanele fizice care vor să intre în această asociație pentru a putea beneficia de avantajele federației. Pentru că în federație, conform legii 26/2000, federația este constituită din două sau mai multe asociații. Diferența dintre o federație și o asociație este că în federație intră persoane juridice, da? Non-guvernamentale sau asociații de proprietari, iar într-o asociație pot să intre, se formează din 3 sau mai multe persoane fizice. Înțelegeți? Am înțeles, eu înțeleg. Atunci noi trebuia să dăm posibilitatea și celor care vor să intre ca persoane fizice în federație prin intermediul Asociației Condominiilor din Florești. Cei care intră în această asociație și implicit în federație, pentru că am înțeles că acele persoane fizice pot să ajungă în federație intrând prin asociație. Da, este o și atunci beneficiază de aceste... E o portiță pe care vă oferă legea și ați utilizat-o foarte bine. Ok. Ziceți-mi, ca să fii membru al federației, ce trebuie să faci? Să completezi o cerere de adeziune și să o depui la federație și conducerea federației o va analiza, îți va da statutul, vei merge ca și asociație de proprietari, și aici mă refer la proprietari, vei face tu ca președinte, cum este în SAM, merge și face ședință în cadrul asociației, propune ceea ce propune federația, noi vom avea o scrisoare scrisă către fiecare asociație de proprietari, prin care noi vom explica beneficiile, avantajele de care vor beneficia acești proprietari. Înțelegeți? Și atunci ei vor sta și vor gândi, domnule, e bine pentru noi, nu e bine pentru noi, intrăm sau nu intrăm. Și atunci ei vor decide. La urmă, președintele va veni și va zice, domnule, am venit să completez adeziunea prin hotărârea respectivă din data de în ședința convocată în cadrul asociației de proprietari. În afară de această cerere care este normală,
pentru că e voință liberă exprimată a părților în urma acestei cereri. Da. Ce alte obligații mai au asociațiile? Au obligație de a respecta statutul. Le impune cineva o taxă de participare sau de... Momentan, noi avem o strategie prin care noi încercăm să reducem aceste costuri către comunitate, pentru că interesul federației nu sunt banii. Interesul federației este de a unifica comunitatea și în același timp de a se autogestiona, exact cum a zis dumneavoastră, și reprezenta în același timp în fața autorităților locale. Ce înseamnă asta? Asta înseamnă că vom fi o mică primărie pe care sunt lucruri pe care primăria nu le poate face pe terenurile private, în schimb le poate face federația. Vă dau și un exemplu așa scurt, ca să fac o paranteză, drumurile private. Iertați-mă, bine că ați punctat, însă aș vrea să le lăsăm un pic mai la urmă ca să închidem chestiunea de ordin organizatoric al acestei organizații și vom discuta, sigur, este un punct foarte pe ordinea de zi al Federației. Deci revin. Ca să înțeleagă toți ceilalți care încă fie că n-au auzit, fie că au auzit, dar încă nu s-au hotărât. Am înțeles totuși că sunt vreo 150 de entități care v-au solicitat înscrierea, dar mai sunt încă. Eu știu că unități locative, de exemplu, pe teritoriul Floreștiului, discut de blocuri. Ar fi peste 500. Eu zic că mai mult de 750 sunt trecute oficial Așa. pe net, dar sunt aproximativ în jur de 800-900 de asociații. Cu atât mai mult țin să facem această precizare privind partea organizatorică, pentru ca ceilalți 600 și ceva să știe despre ce este vorba și să judece în cunoștință de cauză. Deci, oricine care este proprietar poate să acceadă, dacă este singur, are un apartament sau o proprietate minimum, poate intra în asociație și intrat în asociație, practic asociația făcând parte din Federația Asociațiilor de Proprietari, exact. Și el beneficiază la fel ca toți ceilalți membri de aceleași drepturi, sau este vorba de, domnule Emin, de Asociația de Proprietari, XYZ, cum se numește. Apropo, cum le-ați denumit? Asociația de Proprietari și Sud de Sus? De stradă. Da, numărul de stradă. Cam așa este numărul. Așa. Da. Deci, aceste asociații care, e mai simplu, se înscriu direct în federație și au un reprezentant. Ok. Ei trebuie să îndeplinească cerințele din statut și v-ați ferit să-mi spuneți, sau e o problemă sensibilă această taxă, pentru că nu poate să funcționeze un asemenea mastodont, o asemenea primărie din umbră, să-i spunem, un fel de guvern din umbră, cum se practică în alte țări, nu poate să funcționeze pe, dacă vreți, pe floricele de porumb sau pe nasturi. Da, e o chestiune financiară și de marketing. Vorbim aici despre cum va supraviețui federația financiar. Pentru că voi acolo trebuie să angrenați, iartă-mă, țin neapărat să fac aceste precizări. Această asociație, această federație va avea nevoie de o consultanță juridică de foarte, foarte bună calitate. Da, avem și un contract de parteneriat, un parteneriat de colaborare cu o firmă de avocatură pe civil și penal, pe care l-am încheiat cu respectivul cabinet de avocatură din Cluj, care s-a oferit și a zis, da, vom putea să vă ajutăm pe cauze și așa mai departe, pentru că noi avem... Dar el nu pledează pro bono. Nu, îi vom plăti și ca să de cazuri, da, dar noi nu vom merge pe cazuri numai să ne plimbăm prin instanță. Deci noi știm cam din start când se încalcă legea și dacă vom câștiga. Adică nu mergem pe niște cauze care sunt bun, dar pierdute. Partea asta juridică, de exemplu, o asemenea organizație, o asemenea structură, anvergura pe care o doriți să-i dați, că mi-am făcut documentarea, am avut și o discuție prealabilă, cu certitudine are nevoie de un director economic foarte bun sau, mă rog, un specialist în acest domeniu,
Cu certitudine are nevoie de un jurist foarte bun, cu certitudine va avea nevoie de manager foarte bun, dar aici zic că lucrurile, scaunele sunt ocupate de vreme ce v-ați pregătit și ați... Nu, aici scaunele nu sunt ocupate, chiar pentru asta, deci de asta vreau să vă explic. În federație, dacă vor intra asociațiile, ele vor decide. Partea financiară o va oferi tot asociație, pentru că noi trebuie să ne autogestionăm pe noi. Vă dau un exemplu. Există administrații private, da? Ok, mergi și plătești administrația privată, cheltuieli, gestionare și așa mai departe, dar nu beneficiezi de nimic. Adică, în sensul, în afară de pus un afiș pe tabelul de ăsta, nu beneficiezi. Eu cred că aici sunteți un pic prea dur. Probabil. Președintele unei asociații de proprietari, asta am văzut, acum nu știu dacă toată lumea face treaba asta, Da. dar de multe ori intervine pentru reparația unei țevi care a crăpat, pentru tot felul de... Președintele, dar credeți că e atribuția lui sau administratorului? sau administratorul, da. Administratorul, dar totuși președintele cred că are ultimul cuvânt de spus în fața administrației. Dar deci administratorul trebuie să se implice în căutarea de oferte pe piață. Asta este datoria lui conform legii. Haideți să revin la ce ați... Exact. Am înțeles. Am avut aproape dreptate. Haideți să revin la... Nu există. Ori aveți, ori n-aveți. Haideți să revin la ce ați spus. Cum se vor alege organele de conducere și coordonare a federației? Exact ca și în asociațiile de proprietari. Totul funcționează după votul pe care îl vor da asociațiile în cadrul federației. Nu noi vom alege, vă dați seama. Nu? Deci, cel mai important într-un ONG este Consiliul Director, pentru că este un Consiliu de execuție. Nici măcar președintele. Președintele nu are o funcție extraordinar de mare acolo. Are o funcție de a supraveghea mai mult decât de a executa. Deci el nu poate să ia nicio decizie executivă dacă nu are acordul adunării generale. Deci asta e frumos în federație, pentru că acolo se vor propune proiecte, indiferent, fie de asociații, fie de către persoane fizice, da? Vin și zic, domnule, am un proiect și vreau să-l propun. La nivel să-l propunem în parteneriat, dau un exemplu cu primăria, sau în parteneriat cu un anumit ONG sau cu un anumit orice entitate juridică. Și atunci noi vom supune la vot acel om care vine și zice, domnule, am un proiect, el va avea cuvânt în fața adunării generale, toate astea vor fi firmate, v-am zis că avem și sprijinul TV Florești care va veni în sprijinul nostru ca să ofere posibilitatea de a vizualiza oamenii realitatea și transparența cu care lucrează federația, iar oamenii vor asculta ceea ce vrea să prezinte acel membru al federației și în funcție de cum vor vota ei, așa se vor aproba proiectele. Nu credeți că sistemul ăsta în secolul 21 este un pic greoi, pentru că exista un sistem de un fel de democrație participativă în Elveția și cam nu se mai practică. Este ajuns doar o chestiune de decor. Ca să, nu știu, o să aveți mii de membri. Dacă vin 500 de proiecte, nu cumva trebuie să se facă o selecție incipientă, fază incipientă de către președintele și asociații de proprietari, apropo, ca să nu facem confuzie. Deci, asociație de proprietari, pentru că ei își cunosc potențialul, ei știu ce nevoie au și atunci ei pot să selecteze anumite proiecte, exact, care vor avea noi pentru asta, întâietate. Că s-ar putea să te trezești că vine un personaj care are nevoie de glaful de la balcon mai lat. Am înțeles. Noi pentru asta vom publica toate proiectele sub formă de chestionare, da? Unde vom arunca în piață. Oamenii au dreptul și vor primi e-mail acasă cu ceea ce s-au propus până în an, pentru că noi cum vom lucra? Noi vom lucra, de exemplu, acum în 2021 vom avea adunarea generală, da? În martie. Ne adunăm toți, propune proiecte pe anul 2022, da? Și vom merge cu proiectele astea pe termen scurt, care le-am făcut acum, până în 2022. În 2022 vom aproba proiectele care vor urma din 2023. Adică noi nu putem trece la alte proiecte dacă nu le finalizăm pe astea. Am înțeles. Apropo de proiecte, haideți să intrăm în zona proiectelor. Am înțeles și cred că lumea a înțeles ceea ce înseamnă această federație de proprietari și, în esență, cum se conduce, cum se coordonează și cum
poți să fii membru. Deci o să vă sprijinim, dacă aveți nevoie, vă putem pune la dispoziție inclusiv spațiu pentru necesarul de informații pe care ar trebui să-l aibă oricare dintre asociațiile de proprietari. Care vor fi, sau care la această oră, ce fel de proiecte semnificative, de anvergură aveți? Avem mai multe proiecte, momentan, acum am să dau așa la general, pentru că până la conferința de lansare am hotărât să nu aruncăm, adică să nu punem nimic pe piață, în sensul că trebuie să discutăm și cu președinții și cu toți ceilalți, dar avem proiecte atât pe cultură, atât în ceea ce privește educația copiilor noștri, propuneri către primărie. Deci credeți-mă că sunt enorm de multe lucruri pe care ar trebui să le facem și sper să le facem împreună, pentru că este foarte important ca comunitatea, și vom lansa pe mediul online și prin posibilitate și prin intermediul dumneavoastră, dacă o să ne permiteți la momentul respectiv, diferite campanii, diferite proiecte care pot fi susținute de către comunitate. Și eu cred că comunitatea floreșteană se implică și am văzut acest lucru. În campania electorală tocmai scursă, una dintre teme a fost legată de acele străzi care sunt în proprietatea asociațiilor de proprietari și care, din punct de vedere juridic, nu sunt, adică sunt clare, dar nu sunt, poziția lor sau statutul lor juridic nu este unul benefic pentru proprietari, în relația cel puțin cu primăria, dacă ați putea detalia. Asta a fost unul dintre punctele care s-au discutat foarte mult și s-a aflat inclusiv pe agenda electorală a unor partide. Da, aici vorbim despre niște drumuri pe care, să spunem așa, mulți oameni nu și le-au dorit, dar le-au primit. Adică în sensul că mulți dintre constructori n-au știut juridic cum să facă, în așa fel încât să nu blocheze această donație către primărie și care le-a adus mai mult rău decât beneficiu proprietarilor. Pentru că, la un moment dat, zici, domnule, da, drumul e pe numele dumneavoastră, că trebuie să aveți acces, că eu trebuie să vă dau acces. Dar există și o altă formă, o cale juridică pentru a face în așa fel încât constructorul să rămână proprietar pe acel drum, da? Și prin intermediul dumneavoastră am să-i rog și am zis că vom avea o discuție și cu o anumită cotă parte. Vom discuta și cu constructorii ca să găsească soluția sau să iei exemplele celorlalți constructori care au reușit să țină drumul pe numele lor prin intermediul perfect legal, juridic, ca la urmă să poată să doneze către primărie acel drum. Aici văd o problemă. Păi aici, iertați-mă că din punct de vedere juridic, sigur că lucrurile sunt simple, dar aici țin de cei care sunt implicați în actul de vânzare, cumpărare și dezvoltare, adică dezvoltator. Eu sunt proprietarul terenului, îl vând lui Emin, care este dezvoltatorul. Din acest moment, el are toate pârghile la îndemână să știe unde sunt drumurile, are și autorizare de la primărie, de la urbanism, unde trebuie să facă aleea, unde trebuie să facă drumul, așa, n-are decât să-și facă ieșirea din indiviziune, pentru că acolo e un teren compact, care a fost, din punct de vedere topografic, divizat în mai multe parcele, cum așa, și vândut pe... Exact, și în momentul ăla, el ar fi trebuit de la început. Da. Eu vă dau vouă parcela cu ce înseamnă amprenta la sol a blocului și ce ține de bloc în jurul lui, mai puțin drumul. Drumul îmi rămâne mie și îl cesionez la primărie pentru că... Se puteau face astea, dar vă spun un caz concret care se întâmplă pe o stradă din Florești. Un pic mai tare. Zic că vă dau un caz concret în care s-a întâmplat un lucru deosebit de nasol. Adică în ce sens? Un constructor, da, a început să construiască. Având o jumătate de teren, da, de stradă, l-au trecut în proprietatea proprietarilor, pentru că nu a știut forma juridică
sau calea juridică de a lăsa drumul pe Da, iată-mă, dar eu am înțeles că în majoritatea asociațiilor de proprietari acest fenomen există. Adică Există, da, în marea majoritate. s-a luat terenul, s-a împărțit cu totul și s-au trezit oamenii la această oră că starea generală este următorul scenariu. S-au împărțit, fiecare bloc știe cât îi aparține, ce teren are în develmășie acolo și cât îi cota parte din, sau mă rog, că are cotă parte, că încă nu e stabilită, probabil, sau e stabilită, nu știu, e stabilită din alee, din stradă. Cum majoritatea dintre ei au apelat la credite ca să-și poată cumpăra, ei au gajat la bancă, inclusiv cu partea aceea din stradă. Fără să vrei. Asta e problema mai gravă. Deci, stați un moment. Deci aici nu se pune într-un contract pe care l-ai semnat cu o instituție expresia de tipul fără să vrei sau nu și-au dat seama. Astea nu prea au relevanță. Pentru că acolo părțile trebuiau să știe fiecare ce drepturi au și ce consecințe pot naște asemenea contracte. Nu, de unde să știe lucrul ăsta, pentru că nu sunt informat. Și aici vin din cauza primăriei care n-a colaborat cu dezvoltatorii care ar fi trebuit să zică, domnule, ne creați nouă o problemă până la urmă dacă veți lucra așa. Deci nu exista comunicare din partea primăriei. Dacă tu îi spui constructorului, vezi că asta e mai bine pentru el, nu-l interesează că e la mine terenul. Domnul Marcu, eu nu vreau să joc rolul de avocat al diavolului pentru a înțelege lumea ce are de făcut. Nu pentru a ieși în evidență sau mai degrabă doresc să ieșiți dumneavoastră în evidență că dumneavoastră sunteți cei care vreți să faceți ceva pentru comunitate în această zonă. Deci, eu nu vreau să scuz primăria, departe de mine gândul ăsta, însă, repet, aici există proprietarul terenului, există dezvoltatorul, există o autorizație de construcție, de aici încolo. Cine a semnat contractul cu banca? De ce l-a semnat? Ce obligații și-a asumat prin contract? Că sunt absolut convins că sunt contracte care diferă de la bancă la bancă, de la asociație la asociație, care diferă dobândă, termene de plată și așa mai departe. Inclusiv, probabil, tipuri de garanție. Deci, drept urmare, părțile implicate ar fi fost obligate ele primele să vadă despre ce este vorba. Cert este că la această oră, că ăsta e materialul cu care va trebui să lucrați, nu cu ce ar fi fost dacă, ci situația de fapt, de iure și de fapt. Adică avem una bucată stradă, care este, vai mama ei cum este, unele sunt destul de distruse, vara este praf, toamna bălți apă și așa mai departe. Și trebuie rezolvate. Eu cunosc un caz care i s-a solicitat, o asociație care i s-a solicitat de nenumărate ori, de luni de zile, de anul trecut, să vină cu un punct de vedere al asociației, să ceară primăriei să-i asfalteze, dar în același timp să cedeze juridic, să cedeze această treabă. N-au reușit să se adune și să vină cu un punct oficial, comun al asociației. Am înțeles de la primărie pentru că noi ne-am interesat și am sunat. Dom'le, care este problema? Zice, în momentul în care ne pun la dispoziție aceste suprafețe, noi intervenim imediat. Este singura formă legală. Vă rog. Aici vreau să zic că eu dețin documente, cum ați spus, primăria așa a spus primăria că intervine imediat. În condiția în care, repet, terenul este al ei, da. Eu am aici documente prin care terenul este din 2018 în cadrul primăriei. Și nu s-a luat nicio decizie? Și eu am făcut sesizare atât la primărie, atât la prefectură și nici în ziua de azi nu se face curățenie. Cum vă explicați acel imediat despre care vorbeați dumneavoastră? Era pe limbă un cuvânt și am un prieten, unde m-am născut, am un prieten care are o vorbă, zice, Doamne ajută-mi să tac. Deci bine că m-am abținut. Deci dacă e adevărat că s-a depus la primărie... Da, este preluat prin donație. Am discutat cu juristul primăriei, am discutat cu Consiliul Local. Și nu s-a luat nicio decizie. Și Consiliul Local mi-a zis, totul este la mâna primarului. Dacă primarul nu dă... Puteți să-mi spuneți asociația, că chiar vreau să... Asociația, da, aici vorbim de strada Porii 134-136.
Aici Pori, avem hotărârea de Consiliu. 134, 136. Avem, acum nu cred că se va mai pune problema, pentru că discuțiile astea le-am avut și cu domnul Privariu și am explicat. Și a zis, domnul Marcu, ce pot să vă ajut eu este să-i pun cererea pe masă. Restul depinde de el. De domnul primar Horea Șulea. Și noi am așteptat. Când ați depus cererea asta? În 2019. 2019. Ok. Era depusă. Hotărârea este din 2018, atenție, este din 2018, hotărârea de Consiliu numărul 26, așa văd eu din documente, prin care le-am solicitat acest lucru. 2096? Hotărârea 2096. Nu, 26. 26, pardon. 26, numai un pic să mă uit peste documentație. Deci până și juristul primăriei a recunoscut faptul că, da, este preluată și dacă vedeți și aici, vedeți toate semnăturile de la asociații, da? Le avem aici, hotărârea Consiliului Local din 40 din aprilie 2018, prin care primăria primește în donație acest tronson de stradă. Da? Și aici discutăm despre un drum care, cum spuneați dumneavoastră, ei îi fac imediat. La ei imediat au trecut 2 ani și noi stăm tot în praf și mizerie. Nu pot să vă contrazic aici, n-am intenția și nici nu. Adică intenția am să vă contrazic, așa este normal, dar nu am datele, drept urmare vă cred pe cuvânt. Dar, dată fiind situația actuală, din punct de vedere juridic, da. Ce va face federația, ce poate să facă federația pentru asociațiile de proprietari de așa manieră încât această stare de fapt să fie rezolvabilă cu celeritate, să zicem, adică cu rapiditate. Noi ne-am gândit la mai multe soluții și ne-am gândit și pe termen scurt și pe termen lung. Dar sunt, cum ați zis și dumneavoastră, proprietari care au luat prin prima casă și prin lege spune că nu se poate scoate ipoteca pentru că este în garanție și cu statul și așa mai departe, o mare talmeș-balmeș acolo cu astea. Eu am discutat și cu cum era atunci prin parteneriat, am stat și am dezbătut puțin problema și le-am spus în felul următor. Putem face o adresă din partea federației, atât cât și din partea primăriei, către băncile respective și să le aducem la cunoștință faptul că dacă nu vor ridica ipoteca de pe acea cotă parte, nu vor avea decât de pierdut. Și de ce vor avea de pierdut? Pentru că în momentul în care se deteriorează acel drum, valoarea imobilului ipotecat va scădea foarte mult. Sunteți perfect conștient de asta. Nu, da? Eu sunt conștient de asta, domnul Marcu, dar mai sunt conștient de o practică a lor. Și am impresia că în acest demers al dumneavoastră există foarte mult romantism. Băncile au preferat au preferat acest sistem care, în final, pentru foarte multe imobile, foarte multe proprietăți, foarte multe mijloace fixe, deteriorarea a fost condiția de bază, deci au preferat să se deterioreze. Să merge pe chestia asta. Așa, decât să îi dea o valoare de întrebuințare pe măsura ceea ce este el. Mă îndoiesc. Eu am reținere, domnul Marcu. Deci, repet, să termin și aș vrea să mă convingeți pe mine, în primul rând. Da. Am mari îndoieli că vor exista bănci care o să spună, uitați, eu sunt dispus să scot din ipotecă, de sub ipotecă, această suprafață. Ok, dar el o să spune, ce-mi dați în schimb? Pentru că în Consiliul meu de Administrație nu o să accepte nimeni să-și diminueze valoarea ipotecilor, pentru că este înregistrat cu niște valori. De dragul unei federații foarte generoase, să zicem, sau unei primării extrem de transparente, sau unor oameni extrem de binevoitori. Nu trebuie să vă explic eu ce atitudine au băncile când este vorba de dobânzi, când este vorba de credite, când este vorba de ipoteci. Ei nu vor pierde absolut nimic faptul că vor renunța la o cotă parte din ipotecă. Eu personal dați voie să nu cred. Deci, vă spun, pentru că am discutat cu juriști și am întrebat și oameni, ați fost la bancă să discutați cu banca despre așa ceva? Au zis, da, am fost la bancă, dar am fost la ghișeu și mi-a zis din start că nu pot. Mie mi-au spus juriștii, spuneți-i să depun o cerere.
către noi. Nu merge așa că mergem și întrebăm. Normal, poate funcționarul ăla nu are chef de documentație și să stea să facă și să cere și așa mai departe și atunci te refuză din start. Păi atunci înseamnă că asociațiile de proprietari trebuie să vină la federație, depun cererea, fie de cererea pentru ca să cedeze, să cesioneze sau ce trebuie să facă? Noi prin adeziunea pe care ei o semnează, ne desemnează ca și reprezentanți. Adică în sensul că noi vom reprezenta drepturile lor. Și atunci aici vorbim de partea juridică. Aveți până la această oră cazuri de asociații care v-au reprezentat, v-au trimis dreptul de a reprezenta? Da, aici aveți, v-am arătat ștampilele pe această foaie. Sunt. Dar ideea este în felul următor. Noi mergem pe calea amiabilă cu băncile și încercăm să le explicăm că mai mult au de pierdut decât de câștigat. De când ați început discuția cu băncile? Cu băncile am discutat, cu juriști am discutat și... Cu juriștii băncilor? Da, sau cu juriștii voștri? Da, exact. Cu juriștii băncilor? Da, am discutat și cu juriști de la diferite bănci și ne-au spus, depuneți o hârtie, pentru că noi nu vă putem răspunde oficial. Ca să fie oarecum mai credibilă problema, noi am zis așa, trebuie să facă și primăria către o adresă, adică în sensul să roage frumos băncile ca să permită, să poată să intre, să-i ajute pe acei oameni, pentru că, la urma urmei, v-am zis, mai mult de pierdut are decât de câștigat. Pentru că valoarea apartamentului ipotecat și chiar dacă scoatem acea cotă parte pentru că este divizată, să nu aveți impresia că Transilvania, dau un exemplu, Banca Transilvania este stăpân pe drumul ăla. Nu, acolo este și BCR-ul și toți. Deci nu au toți un teren. Cu atât mai mult. Deci cu atât mai mult asociația de proprietari, în raza căruia se află acel drum, repet, mie mi se pare că e o problemă atât de serioasă încât e nevoie de echipe care să lucreze la treaba asta, dar deocamdată, din ce mi-a spus dumneavoastră, se află într-o frumoasă fază de intenție, într-o frumoasă fază de tatonare mai degrabă decât de acțiune demarată serios. Nu, deci aici discutăm de o chestiune pe termen scurt, v-am zis, și este una pe termen lung care poate rezolva chiar dacă rămâne privată strada. Sunt unele lucruri pe care primăria poate să le facă. De exemplu? Pe drumurile publice, dar sunt unele lucruri care nu le pot face. Nu poate să drumurile publice sunt altceva, e alt regim juridic și acolo ce ține de primărie și ceva ține de primărie, convingerea mea este că vor onora aceste obligații. O să vedem, timpul ne va spune, dar rămânem pe privat. Și aici, dacă îmi dați voie, o să intervin și o să vă explic cum va funcționa. Primăria nu poate negocia un contract de salubrizare stradală cu firma care execută salubrizarea stradală în Comuna Florești. Dar, în schimb, Federația poate negocia un contract de salubrizare stradală, da? Pentru străzile private. Bun, ce te faci dacă ai, de exemplu, 17 proprietari într-o anumită zonă compactă și după aia îi împrăștiați restul până la 100 în diverse zone? Aici vorbim de străzi, nu vorbim de apartamente. De străzi. Stradă Floreștiul deja este imens. Someșului și să mă duc pe Urușagului și mă duc pe subcetate. Că aceeași firmă care va face curat în Florești va executa și pe partea... Adică mergeți pe ideea că oricum ea va fi acolo. Oricum vor trece pe strada aia și decât să ridice pereaua, va lăsa jos pentru o anumită sumă. Da? Deci poate să treacă de aici, pe șesului, merge pe Ok, și noastră sperați că având... Există a doua posibilitate, asta vreau să spun. Acum vom vedea ce zic și vom discuta cu primăria, să vedem juridic cum am putea să-i scutim pe acești oameni de anumite taxe, pentru că s-au întâmplat cazuri în care primăria sau administrația locală nu și-a făcut treaba și instanța a oferit taxele înapoi către... Vă asigur că primăria, indiferent cine va fi la primărie, nu va face acest lucru, pentru că în federație nu sunt toți înscriși și primăria nu cred că există cineva în executivul primăriei care va putea da decizie de tipul voi pentru că sunteți în federație, vă fac scutirea, celorlalți nu. Aici vorbim de străzile private.
Nu vorbim de cei care sunt în federație. Chiar despre străzile private. Pentru că aici vorbim despre niște oameni și cred că vorbim de majoritatea oamenilor care am spus și o mai spun încă o dată, care nu beneficiază de salubrizare stradală, de dezăpezire, de iluminat stradal, de colectare selectivă. Domnul Marcu, haideți să revin. Deci înțeleg în felul următor, că problema legată din punct de vedere juridic, rezolvarea juridică a acestor trame stradale, aceste trame stradale care finalul trebuie să fie trecută în proprietatea primăriei pentru ca ea să poată utiliza bani din bugetul primăriei pentru întreținere. Ar fi ideal. Asta ar fi ideal și de asta am zis și am atras... Dacă nu se rezolvă să treacă în proprietate, deocamdată în sistemul legislativ extern la această oră, primăria nu poate aloca un sfanț. Ok. Și atunci intervine federația, care face ce? Poate să facă un contract cu firma de salubrizare sau de dezăpezire care execută... Asta este pentru... De acord cu dumneavoastră? Private. Ok, dar aici e altceva, e alt palier de discuție. Deci problema legată de proprietatea asupra acestei strame stradale, pentru ca ea să poată fi negociată cu administrativul privind operațiunile de întreținere, e clară. Dacă federația discută pentru întreținerea străzilor la nivel de, sau la nivel nu de asfaltare, și de asfaltare, nu. Păi și cine plătește? Proprietari, sunt proprietari care nu vor să-și dea drumul. Și atunci federația va obține un contract foarte bun. Deja aici lucrurile sunt mai specioase, în sensul că într-o federație, într-o asociație, de exemplu la dumneavoastră, s-ar putea să aveți proprietari care vor să dea bani pentru asfaltare, sunt alții care nu. S-au întâmplat, de exemplu, la izolarea blocului, domnul Marcu. Nu se poate, legislația. Din 30 de apartamente, 28 au vrut, 2 nu. Și a fost suficient. Să vă spun cum funcționează o asociație de proprietari pe care probabil mulți o confundă cu un SRL. Exact. Haideți să vedem. Deci ideea este în felul următor. Se convoacă o ședință prin care se propune, prin convocare se propune anumite subiecte pe ordinea de zi sau proiecte de hotărâre, da? Da. Se face ședința, dacă nu se adună 50 plus 1, se reconvoacă, da? Da. În momentul în care se reconvoacă, se aprobă. Deci, în momentul în care se aprobă aceste proiecte, toți ceilalți sunt obligați să plătească, fie că au fost, fie că n-au fost de acord. Dacă majoritatea din acea asociație decide, da, facem drumul, ceilalți sunt executați. Adică, în sensul că dacă eu nu vreau și nu plătesc cheltuielile, vă dau un exemplu, președintele de asociație are dreptul să înscrie în CF datoria, da? Pe care acesta nu o plătește către asociație. Deci este cu titlu executoriu, nu discutăm despre procese. Procesele sunt, cum să vă zic eu, sunt gratuite pe Domnul președinte al Asociației de Proprietari, dacă hotărâți 50% plus 1 să vă izolați blocul, presupunând că n-ar fi izolat, și sunt 3 sau 4 care nu pot și se opun, domnule, obiectiv să zicem, nici nu, că sunt foarte multe persoane care se opun subiectiv. Cunosc un caz cu celebrele parcuri pentru copii, parcuri de joacă pentru copii. Între blocuri, 50 au vrut, 4 nu, că îi deranjează, îi gălăgie. Și s-au ajuns la procese. Întrebarea mea este simplă. Vă puteți duce și să le scrieți datoria în CF? Cred că n-ar fi ceva frumos din partea mea sau există sistem legislativ? Nu. Deci eu asta nu știam, pentru că pornesc de la o premisă extrem de simplă. Se numește că sunt proprietar. Da. Dreptul de proprietate este consfințit prin Constituție. Zic și eu. Repet, precizez, doamnelor și domnilor, sincer, nu sunt specialist în legislația referitoare la asociațiile de proprietari, nu m-am izbit de treaba asta, dar pornesc pe o minim bun simț. Adică, sigur că normal ar fi și moral dacă tot blocul se izolează, să zicem, idest, strada trebuie asfaltată, costurile sunt imense, mă îndoiesc. Deci, repet, încerc să fiu pragmatic, v-am spus, mă pun în rolul de avocat al diavolului. Convingeți-vă pe mine și dacă ați reușit să mă convingeți pe mine, domnul Marcu, vă asigur că și ceilalți vor fi convinși. Vă rog. Noi trebuie să înțelegem ca și proprietari și ca oameni și ca și comunitate că ceea ce ne-am cumpărat este al nostru și că orice investiție
sau orice achiziție pe care o facem necesită o întreținere. Da? Ne luăm o mașină nouă. Da? Dacă nu o întreținem, ea se deteriorează. Da? Și peste câțiva ani nu o vom avea. Aici noi vorbim despre niște investiții pe care le-am făcut prin intermediul, adică prin intermediul bancar sau cash sau așa mai departe. Noi ne cumpărăm un apartament și avem impresia că ce în interior este al nostru și ce exterior nu ne interesează. Nu, legislația spune foarte clar. Întreținerea este obligatorie. Că vrei, că nu vrei. Domnul Marcu, foarte bună precizare. Ați de acord cu dumneavoastră. Și dacă n-ar fi fost în lege, este o proprietate pe care ți-o asumi, ai plătit-o, moral ești obligat. Mergem, nu trebuie să mergem, că dumneavoastră le aveți deja, domnul Emin, mergem pe margine, pe străzile astea private, condominiuri, că așa sună de parcă imediat vedem un spa între 3 blocuri sau 4 blocuri sau niște căsuțe cu un P+1. Să mergem frumușel și să vedem cum stau buruienile, cum sunt nelucrate. Sunt și blocuri care arată superb. De exemplu, vorbiți de Pori. O parte a Porii, da, dar să vă spun un singur deci lucru, acolo... Federația asta face, deci asta va face. Ea va oferi tot sprijinul și cele mai bune servicii în ceea ce privește administrația, curățenia și așa mai departe. Noi am ajuns în ipostaza să angajăm, vă dau un caz concret, da? Suntem 10 asociații și am zis, domnule, nu găsim o firmă ca să putem să facem curat. Cum am putea face ca să putem să angajăm o femeie? Că zice, domnule, dacă angajăm o femeie ca să stea permanent la noi, ar fi genial, da? Și ați reușit. Nu. De ce? Pentru că juridic, noi trebuie să o angajăm ca să pot să descarc financiar cheltuiala, eu trebuie să o angajez la mine cu 2 ore, dincolo cu 2 ore, dincolo cu 2 ore, ceea ce e imposibil, da? Pentru că taxele sunt foarte mari și atunci nouă nu ne rentează. Și atunci ce face federația? Federația poate angaja în cadrul federației o femeie sau o persoană care să se ocupe de cele 10 asociații, care va sta 8 ore acolo. Și dacă sună cineva de la asociație, zice, domnule, s-o spart un borcan acolo, doamna respectivă poate să meargă să lucreze... Păi și ea trebuie plătit, așa-i? Da, dar este mult mai ieftin pentru că se plătește un contract de muncă, da? Și este mult mai ieftin dacă angajezi o persoană sau două persoane. Mă bucur. Realmente, deci, aceste găselnițe legale, mie mi se par... La fel se poate întâmpla și cu asociațiile care vor să, de exemplu, pentru întreținerea gazonului și spațiului verde, da? E mai ok ca 5 asociații să-și cumpere o mașină de tuns iarba decât să-și cumpere 5 asociații 5 mașini de tuns iarba. M-ați înțeles? Sunt de acord cu dumneavoastră și la negociere. Deci aici sunt absolut de acord. Aseară sau dacă vreți astă noapte, uitându-mă peste ce am la îndemână din punct de vedere al informării, inclusiv pe site-ul dumneavoastră, pe adresă, pe federație, am avut niște rețineri pe care până acum mi le-am exprimat în emisie și o să mi le exprim în continuare și alte tipuri de rețineri, că ceea ce vă doriți dumneavoastră este extrem de generos, extrem de util, nu contest, însă este atât de complex încât vă e necesar o structură egală, cel puțin cu a primărie, pentru că toate domeniile pe care le aveți voi se suprapun peste ce are primăria și poate și mai mult de atât. Ori, asta înseamnă costuri, asta înseamnă spațiu, asta înseamnă tradiție, muncă în timp și tradiție. Asta înseamnă, când spun de tradiție, că ar fi trebuit să fie, din punct de vedere civic, o disponibilitate. Ori, repet, mă uit la 3, 4, 5 blocuri și începe să-mi fie jenă. Ați uitat să specificați un singur lucru. Vă rog. Este un început. Vă felicit. Este un început pentru orice lucru, este un început și noi credem că comunitatea trebuie să creadă în ei și diferența între administrația locală și o federație este că în federație decid ei. Nu decide nimeni altcineva. În schimb, în administrația locală decid cei 19 consilieri. Dar nu vă puteți substitui unei primării, să ne înțelegem, pentru că există o legislație și care trebuie respectată. Voi puteți fi un partener de dialog cu ei. Noi suntem, și vrem să fim asta și tot timpul vom fi, pentru că anumite campanii
Și anumite proiecte vor fi în parteneriat cu primăria, de exemplu curățenia de primăvară, curățenia de toamnă. Noi vom ruga să vină primăria în sprijinul asociațiilor cu diferite, fie pe material, fie financiar, prin care noi să începem să înverzim Floreștiul. Pentru că, din păcate, noi stăm efectiv înconjurați doar de betoane. Repet, cred, ca să fim realiști și să nu vorbim de dragul de a ne afla în treabă, că, în primul rând, un corp de juriști extrem de potenți ar trebui să reglementeze sau să vă spună sau să ordoneze nebunia asta legislativă care a reușit să pună tot felul de hotărâri de guvern, de legi care se bat cap în cap și multe dintre ele sunt opreliști pentru cineva care este interesat din punct de vedere civic să rezolve niște probleme. Bune, foarte bune. Așa. Și atunci acest corp de juriști ar trebui să vă arate calea și voi, este un sfat al meu și m-aș bucura, repet, domnul Marcu și domnul Emil, aveți oricând deschisă ușa la Radio Vision Florești. Chiar vă rog. Atâta doar să știți că nu veți veni aici pentru defilare. Nu știu ce se va întâmpla în alte televiziuni, în alte radiouri, dar vă voi chinui. În ce sens? Nu aveți cu ce să ne chinuim. În sensul că... Nu, eu nu am pus la îndoială transparență. Doamne, iartă-mă, că nici n-am discutat de transparență. Am spus, trebuie să mă convingeți pe mine, și am orește experiență, să mă convingeți pe mine că proiectele respective au o fundamentare. De exemplu, deocamdată, pentru chestiunea cu trama stradală, atâta pot să spun, sunt convins că există dorință, că există voință, dar deocamdată instrumentele, uneltele încă nu funcționează. Suntem la început și trebuie să țină cont toată lumea de chestiunea asta, dar avem și soluția. Noi, pe lângă faptul că încercăm juridic să rezolvăm această problemă, noi, practic, o putem rezolva prin intermediul altor firme care poate să intre prin intermediul Federației pe aceste străzi, să facă curat și nu este nevoie să intre, să dau un exemplu, în fiecare zi. Deci ei pot intra o dată pe lună, de 2 luni. Nu, stați un moment. Deci eu discutam de formula juridică, relația bancă-proprietar-primărie, pentru ca să se rezolve brușii dintr-o dată, inclusiv pachetele de servicii. Acum, că sunt posibilități ca să escamontați această piedică, că de fapt e o piedică și o recunosc, nu numai că o recunosc eu, dar mă deranjează la fel de mult ca și pe dumneavoastră această încrengătură cu ipoteci, cu nu știu ce, când din punct de vedere moral, dacă vreți, sau din punctul meu de vedere, legal și normal ar fi cu acordul băncii și cu acordul proprietarilor, primăria, legal, să poată face această curățenie, că până la urmă și ei sunt plătitori de impozite. Faptul că aceste străzi pasageri sunt încă în proprietatea lor pentru că nu sunt plătite la bancă, așa, nu pot investi, e o porcărie. Ar trebui să poată investi peste tot, n-ar fi o problemă. Aceeași chestie, vreau să spun, cu comunitatea oamenilor de afaceri, unde vrem să gestionăm, să generăm un asemenea curent, vechile ferme au exact aceeași problemă. Străzile, străduțele, acele alei între hale sunt sub orice critică. Îți rup planetarele. Deci poți să ai șocul să intri într-o hală ca într-o firmă din Occident, dacă mi permisă sintagma, curat, dotări deosebite. Cum a ieșit din hală, a ieșit afară, ai senzația că ai plonjat în secolul XIX într-un cătun de nu știu unde, din Scoția, cu apă, cu tot ce vrei, cu praf, cu ce vrei. Deci e exact aceeași problemă. De aceea, poate că n-ar fi lipsit de interes să vă focusați foarte, foarte puternic pe această problemă, care stă la baza tuturor necazurilor. Asta ne vom consulta atât cu primăria, atât cu juriștii, atât cu avocații, să vedem și cu băncile respective. Vom cere o audiență către respectivii reprezentanții filialelor din Cluj, cu care vom discuta. Și eu sunt o persoană și un gen de om care
Nu încerc să cred un lucru pe care nu-l am. Adică nu pot să zic nu până nu-l văd. Adică dumneavoastră spuneți că ar fi oare sau nu. Eu vreau să-l văd pe hârtie acel lucru. Nu. Da? Când banca va zice nu, atunci vom merge pe opțiunea 2. Și eu cred. Dumneavoastră credeți, dar eu cred ceea ce e scris. Dumneavoastră credeți o ipoteză din partea noastră. Asta nu înseamnă că nu este realizabilă. Exact așa a fost și Federația înainte. Federația a fost o idee. Pentru ca... Nu, să ne înțelegem. Nu eu. Cred că și mulți alții, alții care ne privesc. Da. Eu cred că ceea ce vreți voi să faceți este un demers salutar. Am și spus, din punctul nostru de vedere al acestui post, vă sprijinim. Da, de asta, probabil, dacă o să ne invitați într-o altă emisiune, o să explicăm... Nu cu certitudine. O să le explicăm oamenilor beneficiile și avantajele care le au în momentul în care se predă un drum, și atunci interesul lor va deveni mult mai mare ca să acționeze... Domnule Emil și domnul Marco, haideți să vă propun o reîntâlnire a cărei scop și subiect este strict legat de străzi. Este atât de generos și de complex încât merită discutat numai treaba asta. Până atunci, vă reașezați pe aliniamente, vă spălați și vă puneți la punct armele, ați scăpat de obsesia campaniei, ați scăpat, pun ghilimele, de măsa, dar poate dați de dracu, și atunci putem discuta strict o senso pe treaba asta. Vreau să vin, am mai văzut la voi o chestie care mi-a plăcut și aș vrea să detaliez aici, apropo să nu zici că sunt om rău, despre negocierile privind utilitățile, apă, gaz, lumină. Eu sunt convins, doamnelor și domnilor, că o voce singulară nu poate să negocieze cu un mastodont numit Electrica sau numit Transgaz sau numit nu știu cum se va, nu știu ce alt furnizor de servicii mai există. Acea voce nu înseamnă nimic. Este poate maximum un cod de identificare într-un calculator. În schimb, sunt foarte convins și din acest punct de vedere îi felicit pe cei prezenți în studio, sunt foarte convins că o asociație care cuprinde cât mai mulți utilizatori poate negocia în numele acestora mult mai bine cu acești furnizori. Este o chestiune pe care a validat-o istoria, o validează zi de zi legile pieții. Aceeași chestie ar trebui să se întâmple și în zona producătorilor de legume, de fructe, de servicii. Să știți că această asociere a fost validată de secole, de la prima înființare a unor bresle. Deci, cum e cu curentul, cum e cu gazul, cum e cu lumina? Da, asta cum ați specificat și dumneavoastră, la nivel colectiv, avantajele devin mult mai mari. Și aici vă spun, pentru că deja am primit oferte de la diferite companii de gaz, care am discutat. Problema este că să vedem cum găsim oamenii, fie vor pune ei oameni care să încheie contractele, fie vor veni și vor face training cu oamenii noștri ca să poată să încheie contractele cu respective. Să nu aibă impresia comunitatea că va fi doar un furnizor. Ei când vor veni în federație vor zice, domnule, Eonuț garantează atâta, Power and Gas îți garantează atâta, Timar îți garantează atâta. Tu poți să alegi. Pentru că ei vor merge și pe 2000 de clienți într-o parte, 4000 în alta. Dar vor da un preț mult mai bun dacă, de exemplu, îs 2000 pe o parte sau 4000 pe alta. Nu înțelegeți cum zic? Domnule Amin, iată, ca să iarăși din punct de vedere juridic și mă adresez dumneavoastră pentru că nu asta este celula de bază a Federației, ca să fim... Asociația este celula de bază a Federației. Da. Dumneavoastră veniți după ce vă consultați cu oamenii noastre și spuneți, domnule, domnul președinte sau comitetul executiv sau cum se va numi organul de conducere, sunt îndriduit să vă spun că vă cesionăm dreptul de negociere pentru apă, gaz, lumină în următoarele limite. Nouă ni s-a oferit la 0,56 kW. Ce puteți face? Pentru că orice om normal spune în felul următor. Nu o să-ți cesionezi dreptul de negociere dacă în loc de 0,56 cât am primit, tu îmi dai 0,57. Este ilogic, corect? Da, e normal.
Da, dar aici discutăm, noi nu negociem în folos, adică în locul proprietarului. Noi încercăm să aducem niște firme, companii care să ofere niște tarife mult mai bune la nivel colectiv. Ați înțeles? El va decide unde va merge. Foarte bună precizarea. Deci nu voi veți negocia numele... Nu, noi mergem și spunem, suntem în federație 7.000 de oameni. Ce ne puteți oferi la contractul de gaz? Faceți oferta. Oferta. Da. Ei vor zice, Power and Gas, ca un exemplu, da? Vă pot oferi asta pe electricitate, asta pe gaz. Enel-ul, vă pot oferi asta, vă pot oferi asta. Și respectivele... Dar, domnul Emin, nu, la această oră fac aceeași chestie și ei fac reclamă. Da, dar este o diferență, pentru că am discutat... Între ceea ce se vede și ceea ce se simte. Nu, ce vedeți la televizor este una și exact același lucru am vorbit cu Telecomul și mi s-a spus așa, la noi este 9,99 tariful pe televiziune, da? Zice numai televiziunea, eu pot să vă ofer la 4,99. Deci, din start am câștigat 5 euro pe contract. Numai la televiziune. M-ați înțeles logica? Felicitări! Pe lângă asta, în programele de administrare, de exemplu, cum programe de administrare, de făcut cheltuieli și așa mai departe, pentru că este vital ca federația, să fie o federație și să nu aibă un birou de administrare. Adică vine o asociație și face o sesizare, da? Și respectivul administrator nu respectă legea și oamenii aia trebuie să plece de acolo automat, pentru că voi cere audit și din partea primăriei și din partea federației, la un audit financiar, să vedem ce se întâmplă acolo, da? În sensul, în acea asociație, unde sunt banii, cum s-au cheltuit și așa mai departe. Stați un pic, că m-ați pierdut aici. Deci, chestiunea... Lăsați să termin și atunci noi trebuie să le oferim un loc, un spațiu, unde acea asociație poate să intre, adică trebuie să intre automat în administrarea federației. Noi suntem obligați ca să facem acest lucru, m-ați înțeles? Pentru că ei trebuie să se refugieze undeva, până în momentul în care se dezlușesc problemele respective. Dacă vor să rămână în continuare, vor rămâne în continuare sub administrația federației, mă înțelegeți? Dacă nu vor, pot să aleagă... Nu, domnul Marcu, stați un moment, repet că m-ați pierdut. Deci noi am avut discuția legată de curent. Da. De utilități. Exact. Ok. Dumneavoastră ați introdus acum în discuție situația unei asociații de proprietari care, ce se întâmplă? Are o problemă? Are o problemă, pentru că... Deci aici e altă discuție. Da, dar se leagă una de alta, e un fel de lanț aici care... Nu. Deci asta cu utilitățile clare, situația asta cu ce se întâmplă în viața de zi cu zi, ce se poate întâmpla în viața de zi cu zi a asociațiilor, o să o dezbatem cu certitudine. Hai să vedem, în afară de chestiunea asta, de ce poate beneficia entitatea aia mică numită Ion, Gheorghe, Maria și așa mai departe, care este înscrisă la domnul Emin și domnul Emin vine cu doleanțele lor, cu jalba în proțap la federație, care federația urmează să le dea mai departe și să discute cu diverse instituții sau deja are situația rezolvată, atâta doar că îi se dă metodologia. Ziceți-mi dacă în afară de aceste utilități federația mai poate face ceva pentru, repet, pentru acel posesor de număr de topo pe care dumneavoastră îl aveți în federație. Deci, pe lângă faptul că putem negocia contracte, federația poate oferi și serviciul de administrare. Serviciul de administrare imobilă. Foarte important. Pentru că de asta și v-am zis că sunt legate unele de celelalte. Serviciul de administrare imobile, acest serviciu este vital într-o federație, că noi reprezentăm asociațiile și nu avem loc unde să refugiem în caz de probleme. Da? Și atunci noi vom încerca să oferim cel mai bun preț pentru ei, pentru că federația nu vrea să câștige bani, pentru că orice câștig îl va avea o federație, este un beneficiu al tuturor asociațiilor. Deci acel beneficiu, adică acel cum să vă zic eu, profit, așa, ca să vorbim așa, deși nu este un profit, că este un profit, dar entitățile non-guvernamentale nu pot scoate profitul din... Nu, eu am înțeles despre ce este vorba. Toate Profitul ăla se va regăsi în buzunarul celui care e înscris? Nu, se va investi în scopurile și proiectele propuse în federație. Deci... Stați. Adică-te-le.
Voi ați negociat pentru complicat? mine. Nu e complicată, e simplă, dar descoperim lucruri pe măsură ce trece. Cât timp mai avem din oră? A trecut o oră? Uite ce repede. Da, nu e nicio problemă. Încercăm să comprimăm, pentru că cu certitudine va mai trebui să discutăm. Dar am rezolvat problema, adică știm problema cu trama stradală, ce urmează să facă, și cred că oamenii au început. Au înțeles. Știm ce se întâmplă cu curentul și cu utilitățile. Apă, gaz, canal, ce puteți voi face. Da? Acum a introdus ideea serviciu de administrare. Să fac o paranteză, și am văzut că și în Florești, de exemplu, sunt asociații care dețin fose septice. Da. Sau fose septice în ghilimele, că nu sunt septice, că nu corespund cu cerințele mediului. Acele persoane sau proprietari care au fosă în loc de canalizare nu pluvială, canalizare menajeră, Da. dacă vor face, deci Federația va face o cerere către compania de apă Someș, ei vor reduce. Deci, dacă vă uitați pe factură, au 3,50 lei metru cub de apă, sau 4 lei cât este, și mai au încă 4 lei canalizare. Automat lor, cei 4 lei pentru canalizare trebuie să dispară din cheltuieli. Legislativ. Nu ar trebui să plătească, pentru că îl plătesc atunci când golesc foța. Pentru că ei nu au canal. Atunci, compania de apă Someș le va factura fără canalizare respectiva factură pe asociație. Deci eu vă aștept cu un comunicat, sau de fiecare dată când aveți asemenea reușite, să le spunem, să ne trimiteți, vi le publicăm. Nu ne interesează să le publicăm contra cost, o facem pro bono, pentru ca acei beneficiari să simtă într-adevăr serviciul pe care îl faceți. Întrucât ne apropiem de sfârșitul emisiunii, care o să-l și depășim, mi-ați promis că veți reveni iarăși cu celelalte opțiuni. Să vorbim și despre proiecte, și că vom spune și despre următorul proiect foarte important pentru comunitate, pe care vrem să-i dăm drumul, și am discutat și cu partenerii de colaborare politici înainte de a ieși ei pe scaunele primăriei, și am primit susținerea că va fi susținut acest proiect cultural, să spunem așa, pentru comunitate. Și vom discuta mai pe larg atunci în alte... Eu personal sunt sceptic în ceea ce privește capabilitatea unei asociații atât de crude la această oră, sau unei chiar federații, pentru că e vorba de a angrena enorm de multă masă cenușie, și aici trebuie să existe și multă voință și disponibilitate pentru a acoperi o paletă atât de largă de activități. Este, din punctul meu de vedere, ar fi extrem de fericit dacă, pentru început, pentru a căpăta personalitate, nu numai juridică, ci să fiți foarte bine poziționați și personalizați ca niște oameni care, într-adevăr, fac bine asociațiilor de proprietari, sunt utili. Faptul că îi reprezentăm... Ori ar fi suficient să rezolvați chestiunea cu utilitățile și chestiunea cu trama stradală într-o primă fază. Sunt și acele lucruri pe proiectele noastre, v-am spus, termen lung, mediu și, adică termen scurt, mediu și lung. Noi acum vom pune prioritar ceea ce e nevoie, pe care se pot rezolva repede, și vom merge în paralel cu ele. Da? Cele lungi, medii și așa mai departe. Vom merge paralel și fiecare va avea distribuit efectiv programul pe care trebuie să meargă. Aveți personalul care este deja distribuit pe departamente, cultură, sport și așa mai departe? În mare parte. În mare parte. Noi vom mai lua legătura și cu ceilalți. Și dacă vor din comunitate și vor să se implice, noi am zis și am mai spus prima dată se va face voluntariat în federație, pentru că să vezi dacă îți place ceea ce faci, după care, dacă te descurci și putem să-ți oferim un loc de muncă, atunci îi oferim un loc de muncă parțial sau... Domnul Emin, nu aveți senzația că ați putea fi utilizați ca o armă politică? Nu m-am gândit la asta. Eu precizez că cu cât ne vom uni mai repede ca comunitate,
cu atât cred că vom pune în mișcare motoarele și comunitatea va vedea acțiunea noastră, ce va face federația, cred. Dar dumneavoastră v-ați uni dacă proiectele, dacă acea unitate nu va duce un beneficiu? Ați merge de dragul ideii sau... Nu, vă dați seama că nimeni nu-și dorește chestia, doar ideea. Vedeți că în spațiul mediatic se tot vorbește, în campanii se tot vorbește, toată lumea vorbește, dar faptele sunt foarte puține. Sau dacă sunt și ele puține, nu sunt în ceea ce își dorește comunitatea, ca să ne gândim la treaba asta. Și vorbeam de unitate, adică să ne unim noi ca comunitate. Deci, exact ce spunea și domnul Marcu, federația vine în sprijinul cetățeanului, a contribuabilului, a plătitorului de taxe, sau cum credeți, cum vreți să o luați, să fim înțeleși pentru fiecare. Atunci, fiecare va avea ce-și dorește, adică Florești, localitatea Florești va fi una cu trotuare, cu spații verzi, cum am mai spus. Dar dacă nu contribuim noi ca cetățeni la chestiile astea, nu putem face singuri, vă dați seama. Diferența, cum v-am mai spus, diferența între politic și civic este că nu poate funcționa democrația în ziua de azi dacă nu există civicul. Adică noi avem partid de stânga, am explicat asta, partid de dreapta, da? Dar nu există opoziția civică, da? Poziția civică trebuie să fie la mijloc și trebuie să atragă atenția organizațiile non-guvernamentale mereu să atragă atenția sau să-și pună opinia publică în fața celor care reprezintă comunitatea legislativă. Partidele sunt și de centru, și de stânga, și de... Da, dar nu avem comunitatea aici când... Haideți să vă explic un pic așa aici. Nu, înțeleg, nu trebuie să-mi explicați, înțeleg, este vorba... Eu am vrut să vă explic. Este vorba, vreți să-mi spuneți despre ceea ce înseamnă atitudinea civică a comunității. Da, nu ajunge faptul că mergem la vot, nu ajunge. Corect, absolut Deci, de acord aici. punem ștampila, diferența între federație și primărie este că în primărie nu mai putem schimba nimic 4 ani, în schimb în federație putem schimba oricând, orice vrem noi. Pentru că este o comunitate gestionată de comunitate și ea o va conduce prin intermediul votului democratic, așa cum se întâmplă și în asociațiile de proprietari, se vor constitui adunări generale, proiecte și așa mai departe. Federație, asociație, proprietar, asta este organigrama structurală pe care merge votul. Proprietar, asociație, federație. Deci federația nu va putea mișca nimic fără acordul proprietarilor. Nu există o chestiune pe care să zică, domnule, mergem politic. Nu avem cum să mergem politic. Noi că vrem, că nu vrei, lucrăm cu politicul și luptăm cu politicul ca drepturile comunității să fie respectate. Dar asta nu înseamnă că facem politică. Deci nu vom candida, nu vom, nu știu, orice lucru care e legat și este legat de politică nu are nicio legătură cu federația. Noi mergem să reprezentăm drepturile prin avocați, juriști, prin Comisia Federației, care noi vom propune în cadrul primăriei și consilierilor locali ca să participe. Nu știu dacă ați văzut și chestionarul care a fost lansat pe piață de către Federația Asociațiilor de Proprietari, la care s-au răspuns aproape 3000 și nu știu câți de oameni, în care ei spun: suntem de acord ca Federația să stea la masa Consiliului Local și să atragă atenția în momentul în care se aprobă un bloc. Voi fi foarte sincer, vom fi foarte atenți la Și dumneavoastră ați avea foarte bine accesul acolo, să transmiteți live către comunitate. Vom fi cu ochii pe aceste tipuri de activități, pentru că ele sunt necesare, însă vom avea o reacție extrem de dură în condițiile în care o atitudine civică va fi tranșată politic. Nu există așa Pentru ceva? că există acest pericol, eu m-aș feri să spun că nu există acest pericol și spun cu toată certitudinea, pentru că dincolo de, să zicem, conotația mesianică, uniți salvăm Floreștiul, câteva dintre intervențiile făcute ale asociației de-a lungul existenței ei, m-am documentat, denotau clar
că există o ruptură între administrație și asociație, atâta cât este ea, deci se vedea foarte clară situația și era foarte ușor de aici încolo să judeci în cheie politică toată activitatea. De aceea, sfatul meu este, dacă sunteți o organizație civică, rămâneți o organizație civică. Vă vom sprijini, asta și repet. urmărim. Domnul Octavian, structura statutului și a federației așa a fost făcută într-un fel în care să nu poată fi acaparată politic. Faptul că nu există o colaborare sau o entitate juridică non-guvernamentală critică administrația, nu înseamnă că își are ceva politic, ci mai degrabă își dorește schimbarea. Exact cum spunea și Călin ăsta. Noi nu putem spune votați, că noi suntem federație, că la asta v-ați referit mai exact. Nu neapărat. Noi nu putem spune către oameni votați PNL-ul, dar oamenii vor vedea, adică ei vor vedea ceea ce, dacă ei vor trimite chestionare și zice, domnule, nu aprobați acele blocuri pentru că nu aveți infrastructura stradală, nu s-a făcut studiu de fezabilitate pe acea stradă, să vedeți dacă aveți pe unde să-i scoateți pe oamenii. Să înțeleg că foarte curând, asta însemnând chestiune de o lună, vă veți opune dezvoltării în continuare, fără a fi organizate utilitățile? În ce se care utilități? Adică să nu se mai construiască pe terenuri unde nu există infrastructură. Noi vom veni cu o opinie publică și o opinie foarte bună, vom atrage atenția Consiliului și vom spune în felul următor. Aveți infrastructura de a scoate respectiv. Și nu au. Ce veți face? Zic că atunci ei trebuie să găsească o soluție juridică. Nu, ce veți face voi, nu ei ce trebuie să facă. Juridic, noi nu avem ce să facem decât să expunem chestiunea asta publică și ei... Că vă opuneți atâta cât vă permite statutul. Exact, ne opunem la chestiunea asta și încercăm să propunem alte soluții, adică cum se întâmplă pe strada Șesului, da? Am dat drumul la construcție. Vă spun așa, dacă nu ai viziune, tu, ca și consilier sau primar sau angajat al urbanismului acolo, deci în Comisia de Urbanism, tu nu ai o viziune și zici, domnule, aici dăm drumul și facem o stradă cu 2 benzi. Bun, facem o stradă cu 2 benzi. Eu nu văd așa lucrurile, eu le văd altfel. Eu zic că, nu, aici dăm drumul la construcții, dar facem 4 benzi. De ce? Una pentru că una o dăm pentru transportul comun. Deci eu de acum pun problema pentru transportul în comun, nu trebuie să o punem peste 10 ani să ne împiedicăm. Ok, aici putem discuta și e bine să avem specialiști în domeniul rutier și arhitecți care știu ce înseamnă dezvoltarea pe verticală și orizontală a unor comunități de tipul ăsta. Există tot felul de politici, la această oră politici publice, există tot felul de strategii. Una deja a fost lansată la Cluj de către un partid ca totul să se întâmple în 15 minute, de la tine, de acasă, în orice loc ai tu nevoie, la servici, la creșe, la școală, asta să se întâmple în maximum 15 minute de mers pe jos sau cu bicicleta maximum. Este un concept care este utilizat în multe capitale ale lumii, unde dezvoltarea este extrem de, sau multe orașe, unde dezvoltarea este extrem de accelerată. Doamnelor și domnilor, sunteți de acord cu mine că trebuie să le mulțumim acestor doi oameni pentru gestul lor civic de a încerca, de a se înhăma la o activitate care, din punctul meu de vedere, este uriașă, extrem de complexă. Mi-am permis să-i sfătuiesc, nu-mi stă în caracter, nu stă în obișnuință, însă tematica este atât de generoasă și atât de utilă pentru fiecare dintre cei care se numesc sau își zic floreșteni, încât n-am rezistat tentației. Sunt convins că sunteți de acord ca să-i mai invităm și să discutăm toate proiectele pe care ei le generează pentru bunăstarea fiecăruia dintre noi. Demersul lor, vă spun că și susțin cu tărie că trebuie sprijinit, demersul lor trebuie făcut public pe toate canalele posibile, pentru că dacă Floreștiului lipsește ceva, până la această oră, până în acest moment, eu spun că îi lipsește
un spirit civic specific comunității. La această oră încă Floreștiul este dezbinat, este un Florești al cutumelor aduse din toate colțurile țării, dacă vreți, din toate colțurile lumii. Sunt mulți care s-au repatriat după experiențe în străinătate. Pentru că încă, din fericire, la această oră, Floreștiul este un magnet. Aveți, de altfel, în fața dumneavoastră pe domnul Emin, care a lăsat Dobrogea, a lăsat briza mării, a lăsat zona aceea unde se fac afaceri la nivel mare și a venit la Cluj, adică la Florești. Deci, doamnelor și domnilor, cred, repet, că sunteți de acord să-i mai invităm încă o dată sau de fiecare dată când au ceva de spus, când au un proiect extrem de serios. Oricum, următoarea emisiune cu Federația Asociațiilor de Proprietari va fi legată, focusată doar pe ceea ce înseamnă rezolvarea tramei stradale. O spun din tot sufletul și cu toată responsabilitatea, pentru că ceea ce am văzut aici pe Șesului este de domeniul umorului. În momentul când plouă și nu plouă foarte mult, se poate circula cu barcă. Există guri de canal care nu dau un canal. Sunt pur și simplu niște puțuri care vor să lase apa să se scurgă undeva în pânza freatică. Cine a luat această decizie, din punct de vedere urbanistic, zic eu, a fost un retardat tehnologic sau tehnic. Așa ceva este absolut inadmisibil. Nu te poți juca în secolul 21 cu asemenea decizii de gâgă. Domnilor, vă mulțumesc tare mult. Și noi vă mulțumim. Și noi vă mulțumim. Sper că la următoarea întâlnire veți fi în măsură să le dăm niște certitudini de tipul se rezolvă în următorii pași, vă garantăm că. Aici, pentru că asta va însemna foarte, foarte multă credibilitate. Marele adevăr este acela că indivizii, masele de oameni se pot mișca după lideri dacă există model, dacă există proiect și dacă există victorii. Da, corect. Foarte corect. Noi așteptăm ca comunitatea să fie receptivă și să înțeleagă că doar împreună putem rezolva orice lucru în comunitate. Este foarte important să ne unim, este foarte important să credem în noi și să putem duce proiectele împreună, nu singur, împreună. Federația înseamnă comunitate. Exact. Domnul Marcu, eu vreau să mă unesc. Chiar vă rog să participați, să venim. Vreau să mă unesc, dar vreau să știu pentru ce. Că vreo 30 de ani ne-am tot unit, las că ne-am mai unit de 100 de ani. Nu, noi mergem și tot dezbinați suntem. Domnul Octavian, Am acceptat persoane între noi, indivizi, care au reușit să ne dezbine. Mă înțelegeți? O să discutăm altă dată treaba asta. Este extrem de interesant ce spuneți. Da, păi, dar este un capăt de discuție. Știți când ne întâlnim la o bere și servim o bere 4 inși la o masă? Suntem prieteni, tovarăși. Dar numai unul plătește la masă, berea. Așa este. Doamnelor și domnilor, ca de fiecare dată, Octavian Iacob vă roagă să fiți fericiți. Mâine va fi o zi și mai bună.